Nu se știe exact unde este înmormântat Alexandru Ștefulescu, al cărui nume îl poartă Muzeul Județean, dar și o școală generală de prestigiu din municipiul Târgu Jiu. Mormântul este format din două locuri de veci și nu se știe în care dintre acestea se află marele cărturar. În acest loc își doarme somnul de veci unul dintre cei mai de seamă intelectuale ai Gorjului și ai României. Din păcate, mormântul lui Alexandru Ștefulescu este greu de găsit, pentru că pe fața monumentului funerar nu este inscripționat numele marelui cărturar și nu putem aprinde nici măcar o lumânare la căpătâiul acestuia. Mormântul a fost cumpărat de familia Mohora, care a păstrat rămășițele pământești ale lui Alexandru Ștefulescu și ale soției acestuia. Dan Pupăză, pasionat de istoria Gorjului, spune că întemeietorul Muzeului Județean merită un monument funerar pe măsura valorii sale. Dacă trecem prin fața crucii, nu realizăm că aici este mormântat marele Ștefulescu. Din păcate, trebuie să trecem prin spatele crucii și să citim că aici este mormântat Ștefulescu și, spre nenorocul lui, foarte mulți gorjeni nu prea știu unde este mormântat. Eu gândesc că este primul intelectual al Gorjului. Eu cred că Mohora nu e de vină cu nimic. El a făcut un lucru mare, că poate că astăzi n-am ști unde e mormântul lui Ștefulescu. A păstrat, dar cred că ar trebui să facem altceva pentru Ștefulescu, mai ales că în 2016 e o cifră rotundă de la naștere și ar trebui să facem un monument pe măsura dimensiunilor culturale care le-a construit el în Gorj. Conducerea Muzeului Județean de Istorie intenționează să amplaseze o placă funerară la locul de veci care să amintească de întemeietorul instituției de cultură. În perioada imediat următoare, muzeul va pune o placă în care să amintească importanța care a avut-o Alexandru Ștefulescu pentru istoria Gorjului și eventual vom lua legătura și cu familia studentului Mohora ca să ne permită să facem acolo parastase. Alexandru Ștefulescu este autorul celor două monografii extrem de apreciate, Gorjul istoric și pitoresc și istoria Târgu Jiului, pentru care a fost și premiat de Academia Română. Alexandru Ștefulescu este întemeietorul Muzeului Județean de Istorie și a decedat în anul 1910.